Cu siguranță cu toții ne dorim pacea și am vrea să ne întoarcem la viața prosperă pe care o aveam înainte de 24 februarie 2022. Însă această pace ține mai puțin de agresat decât de agresor. Nu putem amesteca în aceeași oală Ucraina, care este victima agresiunii, cu Rusia, care este un stat agresor. Ori înțelege oare asta Putinei sau or să mă înjure iar? Cum vedeți voi pacea cu un stat care aplică metode teroriste și amenință zilnic nuclear? Cum vedeți pacea cu niște criminali de război care tocmai au produs o catastrofă ecologico-umanitară prin aruncarea în aer a barajului de la Nova Kahovka? Să zicem că în căminul vostru pătrunde într-o noapte un răufăcător. Când intră pe hol, îl întâmpinați cu bastoane mai degrabă decât cu flori și panseluțe. Mă gândesc că orice om normal își apără familia. Lupta continuă cu scântei și de o parte și de alta. Între timp, ajung niște vecini care vă dau o mână de ajutor pentru a scoate criminalul din casă. Poliția nu poate interveni pentru că tâlharul amenință să se detoneze. Ce faceți? Luptați în continuare sau plecați din propria casă? Sau îi dați tâlharului living-ul și o baie și vă refugiați în partea neocupată de tâlhar? Cât credeți că veți conviețui pașnic cu tâlharul până acesta vă va ataca din nou? În exact aceeași situație este Ucraina. Când propuneți pace pe spuza pierderilor ucrainene, e ca și cum eu aș propune pace în numele vostru pe socoteala căminului vostru. Faptul că ucrainenii nu doar că luptă, ci și împing încet tâlharul din casa lor, ne obligă să-i ajutăm. Pentru că de descurajarea și pedepsirea răufăcătorului depind și pacea și bunăstarea noastră. Ziua 480 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major ucrainean, forțele ruse au continuat să sufere pierderi masive, atât de personal cât și de tehnică militară, așa cum se poate vedea în partea dreaptă a ecranului. Institutul pentru Studiul Războiului afirmă că forțele ucrainene au continuat acțiunile contraofensive pe cel puțin 4 sectoare ale frontului pe 17 iunie. Ministerul rus al apărării și alte surse ruse au susținut că forțele ucrainene au efectuat atacuri la sol localizate la vest și la sud de Kremina. Ministrul adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, a declarat că forțele ucrainene continuă operațiunile de contraofensivă în apropiere de Bahmut, iar sursele ruse au susținut că forțele ucrainene au atacat la periferia de nord și de sud a Bahmutului. Ministerul rus al apărării și alte surse ruse au susținut, de asemenea, că forțe ruse au respins atacurile terestre limitate ucrainene asupra liniei orașului Avdiivka-Donetsk. Forțe ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă la sud, sud-vest și sud-est de Velika Novosilica, lângă granița administrativă dintre vestul Donetsk și estul oblastului Zaporojie. Forțele ucrainene au desfășurat de asemenea operațiuni contraofensive la sud-vest și sud-est de Orihiv, în vestul regiunii Zaporojie. Maliar a mai declarat că forțele ucrainene au avansat până la 2 km în mai multe direcții nespecificate în sudul Ucrainei. O delegație care reprezintă 7 state africane s-a întâlnit cu președintele rus Vladimir Putin la Sankt Petersburg pe 17 iunie, în urma unei întâlniri cu președintele ucrainean Zelensky pe 16 iunie, pentru a propune un plan de pace generalizat axat pe reluarea comerțului internațional. Prim-ministrul egiptean, un trimis prezidențial din Uganda și președinții Africii de Sud, Zambiei, insulelor Comore, Republicii Congo și Senegalului au vizitat anterior Kievul și s-au întâlnit cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky pe 16 iunie, când au trebuit să se adăpostească în timpul loviturilor de rachete rusești care au vizat Kievul. Președintele sud-african Cyril Ramaphosa a corectat negările anterioare ale purtătorului său de cuvânt că forțele ruse nu au efectuat atacuri asupra Kievului în timpul vizitei și a recunoscut că o astfel de activitate nu este de bun augur pentru stabilitatea păcii. Ramaphosa a prezentat un plan general de pace în 10 puncte care a cerut încetarea ostilităților și un acord de pace negociat care să respecte suveranitatea și să stabilească garanții de securitate atât pentru Ucraina cât și pentru Rusia. Propunerea solicită de asemenea asigurarea circulației
cerealelor și a îngrășămintelor din Ucraina și Rusia și o cooperare mai strânsă cu statele africane. Zelensky a reiterat că negocierile sunt posibile numai după retragerea completă a forțelor ruse din Ucraina și că Ucraina nu va urmări acorduri negociate care amintesc de acordurile de la Minsk. Putin a declarat că Kremlinul salută abordarea echilibrată a statelor africane pentru rezolvarea războiului din Ucraina în întâlnirea sa cu delegația, dar nu a comentat fezabilitatea planului de pace propus de Ramaphosa. Președintele Insulelor Comore și actualul președinte al Uniunii Africane, Azali Assoumani, a folosit în special un limbaj similar cu retorica preferată a Kremlinului despre lumea rusă, despre războiul din Ucraina în timpul întâlnirii cu Putin, afirmând că stabilitatea în Europa de Est, Africa și lume depind de relațiile de fraternitate dintre națiunile prietene, slave și vecine. Finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, a continuat să-și semnaleze dezinteresul în subordonarea oficială a companiei militare private Wagner, Ministerului Rus al Apărării. Prigojin a criticat sarcastic eforturile de oficializare ale Ministerului Rusesc al Apărării pe 17 iunie, după ce s-a prezentat anterior ca fiind în conformitate cu ordinul Ministerului Rus, ca formațiunile de voluntari să semneze contracte formale până la data de 1 iunie și a susținut că a încercat să depună un contract pentru oficializarea grupării Wagner sub minister. New York Times a publicat un raport care susține evaluarea anterioară a Institutului pentru Studiul Războiului că forțele ruse au distrus, cel mai probabil, barajul centralei hidroelectrice de la Nova Kakhovka. New York Times a citat mai mulți experți în inginerie din SUA și Ucraina care au examinat diagramele barajului, imaginile fundației distruse ale barajului, filmările breșei inițiale și datele seismice. Experții au stabilit că gradul de deteriorare a structurii interne ale barajului este în concordanță cu o explozie din interiorul structurilor interne ale barajului. New York Times a citat de asemenea un înalt oficial al armatei americane care a spus că Statele Unite au exclus un atac extern, cum ar fi de la o rachetă sau un alt proiectil, ca fiind cauza exploziei și că Statele Unite consideră că forțele ruse cel mai probabil au provocat explozia internă a barajului. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din Ucraina din data de 17 iunie. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.